Ești tot un de târfă. Zenzo a venit, Vasile Versat. cine? Cum a venit, a și plecat și toată lumea l-a uitat. Ai 50 de ani, ești un sclav, dă-te în morții tăi. Cum îți permiți tu să îmi faci mie dis la anii tăi? 1, 2, 3 și despre Deliro Red. M-a făcut un fraier, dai mama m-a făcut pe viață ca să-i dau lui la muie. Credeai că o las așa și că n-o să-ți răspund vreodată, dar ai uitat că demonii nu iartă niciodată. Eu te-am dezgropat, tot eu te îngrop. Încerci și tu să fii trapper, dar nu îți iese deloc. Spune de câți ani ai mai văzut un loc în top. Până să mă iau eu de tine erai uitat de tot. Viața mea, de acum ești drența mea. Hai mă, te duc acolo, o să te speli cu apă. O să pună șampon pe tine? Îmi bag joc de tine cum vrea inimioara mea. N-ai ce să mai faci, n-ai unde să fugi. Te-am iertat de atâtea ori, acum e vremea să-mi o sugi. Dacă nu era Smiley, erai vai de tine. N-aveai bani de mâncare, nici de haine, dar în fine o duci așa de rău că faci reclamă la ticăi. Probabil vă întrebați ce se întâmplă aici. După cum ați observat, nu-mi place să folosesc lucrurile de două ori. De aceea folosesc câte o tigaie pentru fiecare clătită. Și când te-ai pus cu abifă, te-ai pus cu cei mai răi. Băi copile, ești tâmpit? În ce țara pule mele trăiești, băi copil? Și toată lumea știe că am stil italiano. Antonia, io ti amo, semnata Castellano.